Salut! Vreau să încep prin a vă ura o zi îndrăgostiților fericită și această rețetă este dedicată mai ales iubitelor, pentru iubitele voastre, dar și nu numai. În această seară vom face brioșe cu chipsuri de ciocolată. Pentru această rețetă vom avea nevoie de 240 de grame de făină, 4 ouă, 100 de grame de unt, 150 de grame de zahăr, 80 de ml de lapte, un praf de sare, un pic de praf de copt, niște vanilie, esență de vanilie, iar pentru ornat vom avea nevoie de frișcă lichidă. Eu o să folosesc frișcă lichidă, dar puteți folosi și frișcă la tub. Eu o să folosesc pe aceasta deoarece vreau să creez o culoare roz printr-un colorant artificial. Și niște inimioare și chipsurile de ciocolată. Eu am folosit de fapt ciocolată normală tăiată în cubulețe mici. Pentru început vom mixa untul cu zahărul. Și jumătate din lapte. Apoi iară făină. Iar acum, la final, după ce am mixat, adăugăm chipsurile de ciocolată. Și cam așa ar trebui să arate compoziția. Cam așa trebuie să arate compoziția după ce am pus-o în forme. Și am pus aceste forme de silicon într-o tavă și le voi băga la cuptorul preîncălzit la 175 de grade pentru circa 20 de minute.
Așa trebuie să arate brioșele după ce au stat în cuptor timp de 20 de minute. Acum așteptăm puțin să se răcească și le vom orna. Iar acum că brioșele sunt gata, ne vom apuca de făcut frișca pentru ornatul lor. Și pentru asta avem nevoie de o cutie de frișcă lichidă. Eu voi folosi doar jumate, deoarece este prea mult. O voi turna într-un bol și o voi bate cu un mixer. Acum vă voi arăta o secțiune din brioșă. Cam așa arată brioșa noastră în interior. Vă garantez că e genială. Să încercați și voi rețeta, da?